Bună seara tuturor și bine ați venit alături de noi în cea de-a treia seară din acest program de îndrumare. În această seară o avem alături de noi pe Loredana Nechita, care ne va aduce informații valoroase asupra acestui subiect dezbătut zilele acestea și o să întregească puzzle-ul celor 3 zile de îndrumare și va împărtăși și perspectiva sa asupra acestui subiect. Eu o să o invit pe Loredana să se prezinte și să ne încânte cu prezentarea care a pregătit-o pentru noi. Bine ai venit, Loredana! Bună seara tuturor! Mulțumesc de invitație și provocare, că e provocator pentru mine să vin la întâlnirile astea ca prezentator, nu ca participant. Uh, Ca de fiecare dată mi-am pregătit o prezentare ca să fiu sigură că trec prin ce vreau să vă spun și din cauza emoțiilor să nu uit ceva ce consider important. Cum zicea Lenuța, vorbim despre astenii și adaptarea la schimbările de sezon. Câteva cuvinte despre mine: sunt psiholog, facilitator ICOL, am formare în psihoterapie integrativă, terapie centrată pe emoții pentru cuplu și familie, tehnici de eliberare emoțională care mie îmi plac foarte mult împreună cu Matrix Reimprinting, cursuri de NMG cu Crin Average din 2018 până în prezent și altele. Ce vreau să vă atrag atenția este că orice auziți în prezentarea asta nu înlocuiește sfatul medicului sau tratamentul medical și fiecare este responsabil pentru modul în care înțelege și folosește aceste informații. Și să trecem la treabă. Astenia de obicei este descrisă ca o stare de oboseală generalizată. Se manifestă prin slăbiciune fizică, lipsă de energie, uneori și un grad de oboseală mentală. Acum nu e obligatoriu să apară toate aceste simptome, dar astea au fost adunate ca caracteristici ale asteniei. Și, din păcate, pot avea un impact semnificativ, nu tocmai plăcut, asupra calității vieții. Ce vreau să vă povestesc e din perspectiva Recall Healing, în care se vorbește de un conflict de direcție, un conflict al lui, și anume, dacă ne imaginăm o turmă de oi și o oiță din turmă se pierde, în locul în care se află în acel moment, din locul în care se află în acel moment, o poate lua în multe direcții. În 99% dintre direcțiile în care ar lua-o, în care ar pleca, ar putea ajunge să fie mâncată de lup. Și ca un sistem de protecție, mecanismele de supraviețuire o pun la somn. Instinctul de turmă de care se vorbește și uneori nu tocmai în termeni ok, în general, este o lege biologică care a susținut supraviețuirea speciei. Turma supraviețuiește datorită fiecărui individ. Ca explicație, apropo de faptul că oița se culcă ca să nu ia într-o direcție greșită în care ar putea să o mănânce lupul, este că glanda pineală, care ne arată direcția, îi transmite semnal glandelor suprarenale că nu are direcție, iar glandele nu mai secretă cortizol. Cortizolul fiind cel care transformă zahărul în energie și rămâne fără energie. Transpunând în cazul oamenilor, la fel se întâmplă și la noi, când nu avem o direcție, nu mai avem energie. Din punct de vedere al noi medicine germanice, în fază de conflict activ, este o perioadă de odihnă. În faza de reparație vine energia și trecem la acțiune. Creierul întotdeauna are cea mai bună soluție biologică pentru a asigura cele mai mari șanse de supraviețuire în natură. Acum, conform dr. Saba, cel care a
construit, dezvoltat Recall Healing. Vorbește despre 4 conflicte. Un conflict de direcție, de care am vorbit mai devreme, nu știu în ce direcție să o iau. Un conflict de deplasare oblică. Am dat exemplu de cineva coboară cu bicicleta pe o pantă, cade. Ca soluție pe viitor va apărea oboseala pentru a nu se mai pune în poziția de a merge cu bicicleta și să fie într-un pericol din nou. Mai putem vorbi de un conflict de neputință, adică mai vorbim, nu mai. Acesta afectează mușchii. De câte ori ne simțim neputincioși, mușchii sunt afectați. Un exemplu, atunci când cineva face sport, se accidentează, creierul poate să perceapă că e un pericol să facă sport și se va simți obosit ca să nu mai ajungă în situația de a face sport. Plus un conflict legat de lichidități și de stresul supraviețuirii. Printre conflictele de a ne pierde calea, direcția, ne putem gândi și la depărtarea de turmă. Pentru oameni, turma poate fi familie, pot fi prieteni, un grup religios, o asociație, locul de muncă, fiecare unde simte că aparține. Ca soluții în oboseală cronică vorbim de a ne căuta turmă, locul unde aparținem, planuri pentru mâine, pentru 3 luni, pentru un an și nu doar în oboseală cronică, să avem în vedere că ne vindecăm atunci când facem planuri pentru viitor. Să avem țeluri, obiective, proiecte pe termen lung. Din Recall Healing, când cineva suferă de oboseală cronică, în terapie căutăm ciclicități, adică ce s-a întâmplat la jumătatea perioadei înainte de a începe oboseala cronică, ce s-a întâmplat în programul de pornire. Și ar fi de explorat data anterioară când a fost ceva asemănător, adică aici mă refer la conceptul de șină. Dacă vorbim de astenie de primăvară, ne întrebăm ce s-a întâmplat primăvara anterioară sau acum 2 primăveri. Ceva conflictual, tragic. Conflictul de șină spune că în momentul unui eveniment tragic, conflictual, creierul reține tot ce a văzut, auzit, simțit, mirosit. Am greșit aici o literă. Gustativ. Pentru creier este mai ușor să lucreze cu ceva automat decât cu ceva nou. Din punct de vedere al emoțiilor, doctorul Hawkins, poate știți de el, a măsurat, calibrat harta conștiinței. În astenie vorbim de apatie, care este la nivel 50. Este o scară logaritmică. Tot ce este sub nivelul 200, sub curaj, sunt emoții care duc la distrugere. Tot ce avem peste 200 e zona de construcție, de energie, de putere. Câteva cuvinte despre apatie, fiind emoția principală în astenie. Convingerea nu pot, sentimentul că nu putem face nimic în situația dată, lipsa de speranță, neputința de care am vorbit ceva mai devreme, că afectează mușchii, gânduri, cui pasă, ce rost are, oricum nu pot realiza, descurajare, sunt prea tânăr, sunt prea bătrân. Mi-a plăcut un citat mi-a plăcut ce a spus Hawkins în calea renunțării la apatie, că din apatie se poate ieși amintindu-vă care este scopul vostru și anume să ajungeți la un nivel superior și să fiți mai independenți. Soluții în cazul apatiei, să ne dăm voie să simțim apatie, asta se aplică la orice emoție, ne dăm voie să o simțim, normalizăm faptul că o simțim, e normal să simțim asta,
și o eliberăm. Orice emoție care nu e alimentată cu gânduri dispare în 13, 15, 16 secunde. Aceleași gânduri duc la aceleași emoții, care duc la aceleași comportamente și reluăm acest ciclu zi de zi, de multe ori pe zi. Și dacă vrem o altă realitate, e nevoie să reflectăm asupra gândurilor și să căutăm să le schimbăm, să găsim forme de recadrare. Dacă ne programăm creierul să lucreze diferit, ne schimbăm mintea, fiindcă mintea e creierul în acțiune. Atunci când învățăm ceva nou, formăm noi conexiuni cerebrale, noi sinapse. Dacă putem contempla și ne putem gândi la ce am învățat, facem creierul să funcționeze în moduri nedescoperite încă, iar atunci când creierul funcționează diferit, ne transformăm mintea. Toate acestea ne pot da un scop, iar un scop, o direcție, un interes, vindecă oboseala. Și nu numai. Cum ziceam și mai devreme, multe boli sunt vindecate atunci când avem un scop. În medicina chineză se vorbește despre faptul că primăvara este simbolul are simbolul lemn. Lemnul, la lemn găsim ficatul și vezica biliară. Ficatul este afectat de lipsuri, furie, lipsa de respect și este susținut când există bunătate, respect, încredere. Vezica biliară este afectată de picăre, sentimente, furie, înveninare, dorința de răzbunare și este susținută când avem voință și fermitate. Toamna, că mai există și astenia de toamnă, nu doar cea de primăvară. Vorbim de aer metal, plămânii care sunt afectați de tristețe, de frica de moarte, jale, invidie și sunt susținuți de curaj și adaptabilitate. Intestinul gros, e afectat atunci când vorbim de ceva urât, murdar, neiertare, răutate, inacceptabil, trădare și este susținut când există iertare, mângâiere, bunătate, integritate. Am vorbit de emoții, să vorbim puțin de corp, pentru că corpul ajunge să somatizeze toate emoțiile neexprimate. La fel, ne întoarcem ce putem face cu emoțiile pentru a nu ajunge să le somatizăm în corp. Ne întrebăm ce emoții simțim, unde o simțim, cum se simte, cum arată, ce formă are, culoare, dimensiuni, greutate, consistență, temperatură. Soluții, cumva și o recapitulare. E decizia că vreau să merg mai departe, de stabilit obiective, făcut planuri, fără vină, fără vinovați, fără vinovăție, pentru că toate se întâmplă cu un scop. Terapiile individuale și de grup sunt cele care ne ajută în orice situație. Căutăm persoane în care ne putem coregla, pentru că nu putem să ne autoreglăm până nu învățăm coreglarea alături de cineva. Cum am vorbit mai devreme, identificarea și conștientizarea conflictului, identificarea și numirea emoției, tehnici de eliberare emoțională, fiecare de care știe. Cum ne putem susține în perioada de oboseală, implicare în domenii sau activități care ne hrănesc, ne remontează, ne fac plăcere. La oboseală, de obicei, nu este energie pentru făcut sport. Mulți recomandă, pune și fă sport. Dar nu există energie pentru așa ceva. Omul nu are resurse să facă sport. Așa că încurajăm lucruri accesibile, gen vizionat comedii, citit cărți motivaționale, stat plimbat în natură, activități care cresc starea de bine, cresc nivelul de energie, notat realizarea zilei, iar crește motivația când vedem că avem realizări și în zona de oboseală, inclusiv să-și facă omul de mâncare este o realizare. E nevoie să avem răbdare și blândețe cu noi și cu ceilalți în situații de genul.
Zona de recunoștință iar ajută la ridicarea vibrației, creșterea energiei, de notat zilnic pentru ce suntem recunoscători, respirația conștientă pentru că ne aduce atenția pe corp. Nu pot, de care vorbeam la apatie, este de cele mai multe ori nu vreau, iar în spatele acestui nu vreau sunt emoții. De căutat în profunzime despre ce emoție e vorba și care sunt gândurile de acolo. Cum ziceam, fiecare emoție este alimentată de un gând. În completare la ce au zis colegele serile trecute apropo de uleiuri, zona de emoționale, adaptive, motivate, console, forgive, peace, cred că emoționalele sunt utile în orice context, dar motivate în mod special la creșterea motivației pentru a face ceva, la uleiul care crește, e uleiul poftei de viață, uleiurile care susțin suprarenalele, pentru suport pentru ficat, dacă vorbim de furie, de asta ziceam mai devreme că e de uh, identificat care e emoția de acolo, care sunt gândurile. Pentru plămâni, dacă e cazul de tristețe. Și închei cu două citate care mi s-au părut utile și încurajatoare. Charles Swindoll, sper că îi citesc bine numele, zicea că este convins că viața este 10% ceea ce mi se întâmplă și 90% modul în care reacționez. Așa suntem și noi, suntem responsabili de atitudinea noastră. Și noaptea întunecată a sufletului precede adesea stările superioare de conștiință. Fiecare experiență emoțională este o ocazie de a evolua sau de a involua. Întrebarea este ce alegem. Și vă mulțumesc pentru timpul, atenția acordată. Mulțumesc și eu, Loredana, că ai acceptat să te alături nouă în această seară și pentru informațiile valoroase care să le punem în practică în această primăvară, dar nu numai, și pentru aportul care le-ai adus în seara asta. Sunt sigură că o să ajute pe mai multe persoane. Uh, Înainte de a închide live-ul de pe Facebook, vă reamintesc celor doritori că încă vă puteți înscrie pe formular pentru mostrele din acest program și să ne dăm voie să lucrăm cu noi înșine. Eu voi închide live-ul de pe Facebook și vom rămâne într-un cadru mai restrâns dacă sunt întrebări. Dacă îmi confirmă cineva că am închis pe Da, Facebook, Lenuța, ești ok. mulțumesc. Bine, acum pot să respir și eu dacă s-a terminat cu live-ul, da? Da. Dacă sunt întrebări pentru mine sau pentru Loredana, Acum când îmi revine și mie creierul la locul lui și toate... Încep să mi se încălzească și mâinile. e de bine. Da, da. Cred că m-am descurcat puțin mai bine decât dățile anterioare. A fost foarte bine. Toate au un început. Oricum am avut emoții mari, încă mai simt, dar cred că mi-a funcționat și creierul. Dățile trecute nu prea funcționa. Hai să vedem că am vorbit atâta. Cine are întrebări? Dacă simte cineva, înseamnă că am fost foarte clare. Sau n-am înțeles nimic și nu îndrăznesc să întrebe. Vai, dar ce liniște, de data asta, ce s-a întâmplat? Cred că aveam o întrebare Avem o întrebare. în chat. Chat. Uh, Da, cum explicăm acolo, cred că vorbim de psihoeducație.
și cred că avem nevoie să știm suficiente informații ca să le putem împărtăși cu ceilalți. Dar e adevărat că în cultura noastră lumea începe că te alinți, că n-ai nimic, treci la treabă, pune mâna și fă. Sau mai ales să vorbim cu cineva în care simțim că avem susținere sau Da, asta poate ajuta să mai compenseze din lipsa de susținere pe care o avem de la cei apropiați. cumva să normalizeze, să nu, cum spuneai tu mai devreme, să spună că e doar ne jucăm sau ne... Asta e importantă, susținerea. Ce îmi vine acum prima oară e partea de a educa. Uite, asta se întâmplă, oboseala cronică e caracterizată acum cu o boală, cred că e trecută și în DSM, dacă nu mă înșel, nu mai știu. Uh, De obicei, în cultura noastră, la cei care n-au ajuns să aibă diverse cunoștințe, merge cu doctorul spune. Nu știu dacă te ajută în acest moment, cam atâtea idei îmi vin. Dar, cum a zis Lenuța, să mergi la cineva care chiar să te susțină e valoros. Cred că mai este și o mână ridicată. Da, vreau eu să o întreb pe Loredana. În cazul Cristine, cumva de fapt să o întreb pe Loredana. În cazul oiței pierdute în conflictul de direcție, ar putea fi nevoie de un cioban care vine să o mângâie pe cap o oiță și să-i arate direcția? Bineînțeles. De asta ziceam să găsească pe cineva în care să-și găsească suportul, că lucrând cu emoțiile s-au adunat și le-am înmagazinat în noi de-a lungul timpului. Uite ce am uitat să spun pe înregistrare. Apropo, tristețea și furia, care primăvara sunt emoții, e ficatul care e afectat de furie, iar toamna sunt plămânii care sunt afectați de tristețe. Cele două emoții sunt complementare. Întotdeauna sunt amândouă, dar nu putem vedea decât una, pentru că una e mai puternică decât cealaltă. Pe măsură ce lucrăm cu una dintre ele, cu tristețea sau cu furia, lucrăm cu tristețea, începe să apară furia la suprafață. Ele sunt complementare, că e și o explicație pentru asta, s-a găsit o explicație, că atunci când tristețea e foarte puternică, tristețea e o emoție care moleșește, nu are energie. Vine furia, care furia e o emoție cu putere, inclusiv pe scala lui Hawkins, furia este aproape de nivel 200, iar 175 dacă nu mă înșel. Ideea e că furia vine cu energie și pentru a nu cădea adânc în tristețea aia, furia 150, mândria e la 175. E modul de supraviețuire. Așa, și ziceam că eliberând câte o emoție, începe să apară alta. De asta ne ajută să lucrăm cu cineva și pe emoții, cu cineva care ne poate susține pe a ne stabili un plan. De data asta am uitat să spun, eram în emoții la început, că prima mea facultate e de inginerie. Eu din 2018 am început reprofilarea și spun asta pentru a încuraja persoanele care nu se simt că și-au găsit locul în jobul în care sunt, în meseria pe care o au. Mi-am amintit că și pe mine m-a motivat, m-a încurajat când acum, nu știu cât a trecut, vreo 10 ani, am auzit de o tipă mai mare decât mine. Ea era destul de bine unde era ca job, și ca bani, și ca activitate, era o poziție importantă, dar nu se simțea deloc ok, chiar a ajuns la tratamente psihiatrice, cred că în depresie intrase, nu mai știu exact, până i-a venit ideea de la un filmuleț de pe YouTube
să se apuce de... Era un filmuleț cu o chinezoaică care cânta pe o scenă și a venit ideea să se apuce de teatru. Și tipul a ajuns foarte tare, chiar, nu știu, anul trecut am văzut că juca pe o scenă din Londra. Și s-a apucat la 30 ceva de ani de asta. Apropo de direcție, să ne găsim activitatea care ne face plăcere, să nu mergem la job cu gândul, aoleu, iar trag la jug. E ok să facem asta o perioadă, dar să o facem conștient și asumați că e pentru o perioadă până reușesc să îmi găsesc altceva, să găsesc ce îmi face cu adevărat plăcere, să-mi schimb direcția. Starea. Cum? Starea în care suntem în momentul Da, respectiv. da, da. Găsim ceva care ne face plăcere, avem un scop. Ni se schimbă starea. Și avem energie întotdeauna pentru ce ne dorim și ce ne face plăcere. Asta eram uitat să spun. Da, e ok. Și din starea respectivă creăm cât mai mult. Inclusiv cei care sunt în oboseală cronică, dacă găsesc acea mică chestie care le face plăcere să o facă, pentru aia au energie. Gândiți-vă la adolescenți. Care aveți adolescenți sau copii, puneți să ducă gunoiul, abia așteaptă să ducă gunoiul. De-aia trimiteți să se uite pe tabletă sau ceva ce le face plăcere, că pentru aia au timp, energie și de toate. Să ducă gunoiul, sigur, nu au energie, s-o obosiți, au de făcut teme sau alte scuze. Da, sau în cazul copiilor mici, care tot timpul vor să descoperi sau să exploreze altceva nou, pe când noi mai puțin, mai din teamă, mai din... Cumva Am noi început să ne blocăm Exact. atitudinea, bine, am fost învățați, nu de bunăvoie. Atitudinea aia de copil este cea care ne face să fim bine, să fim curioși, să fim exploratori. Da. Lavinia e ok? Are ceva sens din ce am vorbit? Da, da, pentru mine are, eu am înțeles din start ideea. Sper să aibă sens și pentru Cristina. Mulțumesc. Cristina, are sens și pentru tine? Ia uite-o pe Simona, chiar mă gândeam că n-am văzut-o pe Simona. Cred că ai microfonul închis. Greu cu tehnologia. Nu m-ați văzut pentru că abia au intrat ceilalți doi în casă cu tati și am pop și eu aici. Mulțumesc. Mă gândeam la direcție și la oboseală cronică, la ce ai spus tu, că lucrul ăsta mi s-a întâmplat și mie și în partea de oboseală cronică. Și atunci când nu simțeam că merg în direcția corectă și am ajuns la burnout de multe ori, cred că mai mult de 3-4 ori, datorită direcției, datorită lipsei de direcție. Așa că confirm și eu. Acum de curând, nu știu cu cine vorbeam și mai este în afara țării pentru oboseală cronică, este de concediu medical. La noi încă n-am auzit așa ceva. Da, se dă. Cel puțin în Anglia se practica foarte des. Mhm. Acum, Ana, tu vorbești, Loredana, cu o persoană de clar aici, așa, într-un spațiu restrâns care nici nu are medic de familie, deci, na. Nu ziceam la nivelul de conștientizare, apropo, că nu o susține familia. Familia nu înțelege că asta ei se încadrează la boală în acest moment. Că e mai grav, nu-i doar un alint.
că se alinte, că nu are energie pentru ceva. Lucru cu corpul ajută foarte mult. Scriam în prezentare că sunt în formare de trauma release exercises. Dacă găsiți pe cineva în zona voastră să faceți fizic, e de mare ajutor. Cristina, și pentru tine, pentru că nu implică cine știe ce efort și ajută la eliberarea traumelor celulare. Pentru că orice emoție, orice șoc se înmagazinează în corpul nostru ca o energie blocată. Iar prin accesarea tremuratului natural al corpului, treul. Dacă vă uitați în natură sau la animale, după ce se sperie, încep să tremure. Ăla e un mecanism natural pe care și noi îl avem, doar că ni l-am blocat. Din diverse convingeri, ce am fost învățați, și sunt metode prin care îl putem accesa și dăm voie corpului să elibereze ce a înmagazinat acolo. Aici vorbim chiar de mecanismele de luptă fug și îngheață, iar oboseala cronică intră exact la îngheață. În, cred că Levine, cheamă. Și asta se duce pe suprarenale în general. Da. Nu acesta. Da. Levine, întrezirea tigrului, de exemplu, de o gazelă care e o turmă de gazele acolo, stă la păscut, cum se cheamă, ce fac gazelele, mănâncă buruieni și simt că vine cine le atacă, pantera. O iau la fugă, iar una se împiedică de ceva, își dă seama că nu mai are nicio șansă să recupereze, să nu o prindă pantera și face pe mortul. Din energia aia pe care o are în brațe, cum se cheamă, în picioare, din momentul alergatului, toată energia aia dintr-o dată se blochează. Imaginați-vă când mergi cu mașina cu 100 de km la oră și dintr-o dată pui și accelerația și frână. Un bărbat mi-a explicat ce se întâmplă tehnic, dar cam aia se întâmplă și cu ghepardul în cazul nostru, dar și cu noi. Pentru că mecanismele noastre de apărare sunt luptă, fug sau îngheață. La luptă, energia se duce, că vorbeam de suprarenale, secretă cortizon, adrenalină, se duce energia pe mâini, în zona mâinilor. Nimic nu mai e important în acel moment, nu mai contează digestia, nu mai contează altceva. Creierul are rezerva lui de energie, că el e șeful, nu renunță la ea, dar în restul corpului toată energia se duce pe mâini. La fugă se duce energia pe picioare și gândiți-vă că toată energia aia din aș vrea să fug, dar nu pot, apropo de cei care sunt cu rană de respingere și masca fugarului, că ăștia ar vrea să fugă des, dar se mai abțin că nu pot în toate situațiile să fugă, energia se blochează la nivelul picioarelor. Și avem nevoie de un mecanism de a o elibera. Așa, și vă spuneam de gazelă, că face pe mortul, vine ghepard, o trage la casa lui ca să-și cheme și puii să se alimenteze și ei. Și când ghepardul s-a dus la pui, gazeluța prinde un moment și fuge. După ce s-a văzut în siguranță, începe să tremure din tot corpul ca să elibereze acel blocaj. De la ce viteză avea 60 de km la oră, cu ce viteză fuge ea, a intrat în friz, a făcut pe mortul. Iar frizul este cea mai grea dintre toate, că blochează. Celelalte implică mișcarea energiei. Are sens ce spun? Încă nu mi-am revenit complet. Are De-aia mult sens. mișcarea ajută, doar că cuiva în oboseală cronică nu putem să-i cerem mișcare. Poate doar să ridice mâinile, să facă niște exerciții de alea gen încălzire de le făceam în școală, ca să miște Exact, puțin sau energia. mersul pe jos, tapotajul corpului mai ajută foarte mult. Da.
Palaging, EFT, Padalaging, parcă se cheamă. Zona aia de tai chi, de bătut făcut anumite mișcări. Sunt punctele sub genunchi care se pot tapota ușor, care cresc energia. E punctul de sub claviculă care e pe meridianul rinichiului care ajută la creșterea energiei. Putem să tapotăm pe punctele astea și pe o parte și pe alta. Sau doar pe o parte, nu contează. Eu la volan îmi tapotez pe partea asta. Și partea timusului, ca să-l activăm, să mai poate face, nu? Da, și pe piept. Eu am făcut înainte de prezentare, că aveam emoții. Eu am băgat uleiuri și în difuzor, m-am dat pe piept cu adaptiv, pe mâini. Dacă mai simte cineva să mai pună întrebare, mai este vreo curiozitate legată de subiectul din aceste 3 zile? Loredana are o tolbă plină. Adina, ce așa liniște la tine? Că acum te-am văzut și pe tine că ești ascunsă. Ne ascultă. Da. Atât? Ce am uitat să scriu, de scris jurnal. Ăla întotdeauna e valoros, e terapie gratis. Cristina, întreabă-te când a început oboseala. Dacă are legătură cu anotimpul, cu ce se întâmpla în perioada aia. Deci, alte întrebări? Doamne, ce liniște, de data asta nu vine să cred. Mai este nevoie și de moment de cugetare. Se cugetă la informațiile pe care le-ai transmis până acum. Da, sunt aici. O să vă zic că cu mesajele e un pic mai greu. La mine oboseala e de foarte mult timp. Până la 28 de ani am stat cu tensiunea până 8/4. Și în Italia, când m-am mutat, m-a întrebat cum de merg, că ar fi trebuit să stau la pat. Dar aveam foarte, foarte dese momentele de leșin, mai ales în perioada de căldură. În Italia am început să mă redescoper, să descoper despre mine lucruri noi, să-mi Înainte creez să înceapă oboseala sau după? după. Ok. Deci te-a forțat. A se vedea avantajul. Am început să descoper noi talente și o direcție, cum ați spus, și a crescut undeva la 10 pe urmă tensiunea pentru mult timp după aceea. În ultimii 6 ani am înghețat deoarece la locul de muncă nu puteam nici să fug, nici să lupt. Era o atmosferă toxică și eu doar înghețam pentru 6 ani. Uite un exemplu bun. Da, nu m-am regăsit și am înțeles mult mai multe. Și acum e o perioadă care vine așa una după alta de vreo 2 luni, care m-a făcut efectiv din nou să intru într-o stare foarte, foarte greu de ieșit, dar nu e problemă, dar nu e ușor. Ai dat seama ce s-a întâmplat înainte de 28 de ani? Păi au fost multe, adică sunt multe. Nici nu mai știu pe care să le iau. Ok, poți să începi să le iei pe rând, fă o listă cu toate și ia-le pe rând la procesat. Vezi ce s-a întâmplat acolo, ce e acolo, ce a rămas în magazinat de acolo. Da, eu lucrez cu Adina deja de foarte mult timp și am început să-mi scriu de ceva timp și vreau Vezi dacă reușești să găsești ceva cu cele 4 conflicte de care am vorbit la început, adică lipsă de lichidități, zona de supraviețuire, conflict întâmplat în plan oblic, așa,
neputința și care era al patrulea? Deplasare oblică, direcția de care am vorbit. Putință în ultima perioadă. Foarte mult. Du-te la începuturi, când a început oboseala. Că tot ce a fost după a fost uh, au fost șine și a fost, îmi scap acum cuvântul, ai alimentat toate alea. Ok. O să... Întotdeauna e de ajutor să ne ducem la început. Și dacă a început la 28 de ani, întrebarea este ce ți se întâmplă la 14 ani? Și cumva și starea de leșin care menționa, care cumva e să nu mai stai în realitatea în care ești în momentul respectiv. Păi, de multe ori, familia nu era de acord cu ce îmi plăcea mie să fac. Tot timpul mă puneam să fac altceva. Și era o luptă continuă ca să fac ce vreau eu. Adică ce îmi place mie. Inclusiv la liceu trebuia să merg la alte licee pentru că mama nu credea că mă descurc cu matematica și am decis eu să mă duc unde vreau eu până. Și m-am dus. Dar tot timpul era o luptă cu ceea ce vreau părinții și ceea ce vreau eu. Desenam, mi se spunea că eu trebuie să învăț română și matematică să nu desenez, că aia nu aduce nimic. Tot așa. Căutam că știu că azi, prin la prezentare, am găsit ceva ce cred că ți-ar folosi. Gândește-te că la faptul că te puneam să înveți română, matematică, nu să desenezi, era o frică care ținea de existență. Cum se va descurca Cristina când o să fie mare dacă ea desenează? Că ăștia sunt muritori de foame. Deci uite un conflict apropo de lichidități. Și până la urmă în Italia mi-am descoperit că sunt bună la cake design, pentru că eu vreau să fiu designer vestimentar când eram foarte mică. Făceam tot felul de hăinuțe și tot felul de chestii și le desenam și apoi le tăiam și le făceam și prima am renunțat, dar am descoperit că sunt bună în cake designer în meseria mea de patiser și am creat foarte mult pe partea asta și acolo am început să mă simt parcă îmi găsisem locul, parcă știam încotro vreau să apuc, eram apreciată, văzută, înțeleasă, acceptată. Și ți-a schimbat starea? Da. Păi, a crescut tensiunea deci am început să mă simt mai bine, să nu mai am probleme de ulcer, gastrită și toate alea. Acolo vorbim de alte tipuri de conflicte. Pe ulcer vorbim de o furie teritorială, de o neacceptare. Îți sună cunoscut după cum te văd. Adică se leagă acum cam toate. Da. O să le iau mai în amănunt cu Adina. Știi, Adina? De unde să înceapă? Tu știi în primul rând. Eu știu, da, dar când Ceilalți te susțin, corect. dar toate răspunsurile sunt în tine. Nu e nimeni specialist expert pe viața noastră. Toate răspunsurile sunt în noi. Ne putem folosi de informații și de suport din partea celorlalți, dar răspunsurile sunt în noi. Dacă întrebările sunt bune, imediat vine răspunsul. Doar că uneori îmi dau seama că nu pun întrebarea corectă și când altcineva îmi adresează, imediat vine răspunsul. Mai vorbeam mai devreme de coreglare versus autoreglare. Cu Da. cineva din afară, întotdeauna e susținerea aia de care avem nevoie pentru a ne simți în siguranță. Ne întoarcem iar la siguranță. Așa. Mulțumesc mult! Felicitări că ai avut curaj. Deci, fii atentă, curajul e prima emoție peste 200. Curajul și conștiința sunt cele mai ușor de accesat pentru a ne crește vibrația. Da, l-am accesat de curând, curajul, nici pe ăsta nu l-aveam. Și da, mă mai pun în situații inconfortabile ca să mă obișnuiesc un pic și cu asta. Cu răbdare și blândețe, adică nu forța cu situațiile inconfortabile. Ok. Pentru că gândiți-vă că nu doar pentru tine. Noi de mici am fost forțați să facem diverse lucruri și nu întotdeauna
Pardon, nu întotdeauna ce ne plăcea. Și e momentul să ne dăm răbdarea și blândețea, să le facem în ritmul nostru. Blândețea, să știți că ajută mult mai mult decât hai că poți. Nu zic că nu ajută hai că poți, dar blândețea ajută mult mai mult. Atingerile blânde sunt vindecătoare de-a dreptul, mângâierile blânde. Chiar dacă ni se pare că nu se întâmplă nimic. Anul trecut, când am folosit pentru prima oară Rose, o săptămână n-am mai știut ce este cu mine. M-a băgat foarte, foarte rău de toate. Acum ne-am împrietenit și beau și e ok. Oh, ce curajoasă! Adică am făcut progrese cu Rose-ul. La un moment dat îl evitam, mă uitam așa la distanță la el, dar am ajuns. Gândește-te că Rose-ul are una din cele mai înalte frecvențe, vibrații. Dacă tu erai la un nivel jos, tare, era cam dificil, era șocant pentru tine să te duci atât de sus. Și spun asta din experiență, că am avut perioade în care efectiv îl dădeam deoparte. Atunci când nu suntem bine, folosim uleiurile care ne plac. Dacă vrem să ne susținem cu altceva, le punem în zona în care nu le putem mirosi. Spre exemplu, Sau cum să e le punem în berry. Sau să le punem în combinație cu cele care ne plac. Da, cu cele să care... nu-l simțim. Exact. Și ne ducem pe cele care ne plac. Alea ne susțin în momentele dificile. Am mai spus, azi am uitat să spun, tămâia pentru mine e panaceu universal. Iau intern foarte, foarte des peste tot, adică nu fac rabat de la nimic. Torn uleiul pe mine când trebuie, nu mă uit la câte picături. Important e tare. Sper să-ți găsești direcția. Mulțumesc pentru timpul acordat și răspunsurile la multe dintre întrebările mele. Mulțumesc! Felicitări de vulnerabilitate. Mulțumim, Cristina, de intervenție. Mai ai vreo Mulțumesc. întrebare? Da. Dacă mai este vreo întrebare, mai are cineva curaj să accesăm cea mai parte de sus? Prima emoție Prima. care ne ajută să fim pe zona constructivă, curajul. Este liniște, cred că nu mai simt nimeni. Eu mulțumesc tuturor care ați fost în cele 3 zile, dar și în seara asta. Sper că au fost informații valoroase care să le puneți în practică de acum încolo. Mulțumesc și lui Danei. Mulțumesc și eu de Și sperăm- invitație și de răbdare pentru cei care ați rămas. Da. Mulțumesc, o seară frumoasă. Seară frumoasă!